Bine, v-am găsit la un alt videoclip după 2 luni. Astăzi o să mă joc GTA Bazooka. E ultima versiune, că gen s-a mai făcut update-uri, s-a mai băgat niște moduri. Da, rău de tot. Hai să începem. S-a încărcat repede. Nici de pe observăm. Ai grijă la geamantan, am cancer fragil acolo. Ajutor, am fost răpit. Eu am mai jucat GTA Bazooka, dar mai de mult, gen pe acolo când s-a lăsat el și nu erau de-astea mai multe. De-astea. 2 lei pe kilometru, domnul. Acum că s-ar mai fi modificat la el. Stai cu mâinile jos când ceva cum arată cu pista mea cu bastonul peste cap. Tăceți, Ăla-i Garcia, și tu ești ăla-i afară. Smelta. Stai un pic. Codrin, bineînțeles. A, ăla e ăla. Oi, nu știu, nu-mi dau seama. Haideți băieți să-l arestăm pe B. Seamănă cu ăla, cu Nane sau ăla, Luca Bix, de la Tigris. Pantera e tare, în Dacia rulăm low. Avem pula mare și cel mai șmecher flow. Fraților, eu am probleme cu trahea. De ce vorbesc așa? O, nu, mă apucă diarea. Și acum gata cu muzica, ce facem în cu. Bun venit acasă, Codrine, așa că te bucuri. Sper că n-ai uitat din noi, nu? Nu, domnule Smenta, chiar mă întreba ce să vă ia atâta. Trece mașina. Ei, ușurel, Doamne! Ai grijă, Au! greșeala mea. Hai, care de dragul de aici. Taxi. Sârbeană puțin. Nu, scuze. Bagajul meu! Paie, bagajul! Și l-a lăsat, vai mama lui. Așa. Bun. Gata. Ia să intrăm în să discute. User track, nu. Avem niște stații de radio, dar am dat radio mai încet să nu ne luăm copyright. Deci, așa. Ia să vedem. Așa. Văd că e ca lumea. Adică cartierul Bazooka. Ia să vedem noi ce avem aici. Avem. Iau Dacia Papuca lui Ryder. Nu știu pe cine înlocuia Ryder. Nu. Cine înlocuia pe Ryder. Ia uite. Where you off to in such a hurry, baby? Nu vrei? Ia uite. Bă, vezi că chiar că s-a modificat. Uite, avem Golf 4, avem... Uite, bă, chiar și ăsta, modelul ăsta care e aici. Mașina asta abandonată cu o Dacia. Asta e mașina aia lui Sweet. Dar nu știu. Ia uite. Ia uite. Satana. Ia să vedem. Codin. Ia să vedem, mă. Codin. Ia să vedem. Ia uite PS4. Tabloul ăla, ia uite. Eco. 80 de lei, că mai pun 7 milioane 200 îmi plătesc chiria. Am bugăși, tu ce-ți bugăși, 2 chei și am 2 maioneză, un cartof, ai de... A, știu că pe Big Smoke înlocuiește ăla, mă, ăla de la Creative Monkeys. Dăm 2 cuvinte care rimează. Am zis ce fac, mă rog, cam de la etapul 3. 4, 130 ceva, dacă nu nici 4 luni, în continuu, numai spaghetti. E diabetul și Da. parastasul, mă. Stai mă, Da, stai da, să da. zici gras. Toate pe tine, toate oasele-ți scrapă, mă. Ionci? Eu-ți mă, eu O fut pe mă. Labă! labă dară. Hei frate, ești ok? Nu, bă, s-a stricat scaunul. Nu știu cum s-a putut întâmpla așa ceva, dar te asigur o să aflăm cine ți-a stricat scaunul. Așa în cartier. Nu trebuie să te dai la fund, lupți cu pumnii. Văd că și ca să ai vocile mai sunt mult. schimbate. E bine. Ce dracu zici acolo? Soarele S-a dus aici în română răsare dublat. doar dacă îl plătești. Fix cu Dar se lasă asta, potrivește la trebuie să ne fix. vedem de treabă. Hai la cimitir, ne așteaptă Eco. Haide. Așa, mă. Eco e ăla, Sweet. Ia uite, ușa de aia de termopană, ce-o fi, că
Scaunul Conduci tu? scârțitor. No, bine. Așa, Frumoasă nu. mașină. Dacia Break. Mersi, am Aia e găsit-o mașina abandonată la lui Mega Bismarck. Image. Eco și Sonia. Ne-ai mai postat 5 ani, cu siguranță se vor bucura să te vadă. Ia uite. Deci suntem la cimitir, uite. Ia, Pe Eco. uitați pe A, ce am pe găsit Rider din nu-l cartier. înlocuiește nimeni. Codrin, mă bucur că ai venit. Nu pot să cred că s-a Batman. stricat, bă. Și de la mormântarea asta ai început să fugi? La fel ca la satana, PC. Stai, bă, era scaunul meu. Nu, și nu-ți mici în ceam Poftim, casului. terminați. E, unde pula mea crezi că te duci? Poftim, ce treabă ai cu mine? Nu-mi ești frate. Așa. Ia uite un merțan. Da, mă, uite ăia cu Dacia. Ne prinde, Bala și... Dar pe Bala și înlocuiește cineva? E ce? Ia să vedem, chiar sunt curios. A, ia uite, mă, Nuțu Cămătare. Da, mă, i-am ghicit. Nuțu Cămătare. Vezi că e ca lumea. Mai ții-mi de strada asta, mă pulă. Na, uite și tu ce schemele fac. Ce să-mi facă mie. Na. Mă. Hai, Codrine! Uite și tu ce schemele fac. Că spamezi pe W, dar hai. Hai că le-am făcut-o. Bă, Așa. Hai, dați la pedală! Ia după Rider. Da, pe Rider nu înlocuiește nimeni. De 5 ani, pădrea! De ce te mai obosești? Da, eu că n-am mai postat. Ți s-au de terminat două berea, luni. nu-i așa? Sau pentru ce Ce postezi? faci cu Odine? Uite, miliție. Miliție. Vezi că e ca lume. Camioane. Bazooka. Uite, până și grafitiurile sunt înlocuite. Hai mă, ce faci? Ce facem mă ăsta? O, n-am scăpat ăștia. Vreau să le fac o fentă. Stai că e ăla. A, stați mă că ocolesc eu. Ocolesc eu, ies pe parte. Oh, ăștia chiar au intrat pe acolo. Efectiv. Uite. Și ei s-au dus, gata, numai. A, ba da, încă nu. E, da, nu-i problemă că nu. E, și... Așa. Aici că am ajuns acasă. Ia să vedem. Ne-am ajutat la frații gangster, vai de la Da, ăsta, Rider. Și cât mai stai, bă, pula? nu Rider, sigur, așa mă are gândeam să vocea. rămân. Lucrurile nu arată bine. Fix de ajutorul tău aveam acum nevoie. Dar nu mai fi rău, mă, pule, ești fratele meu. Dar ai spus că nu-s... Nu mai contează ce am spus. Uite, sunt obosit, ne vedem mai târziu. Nu? Treci pe la noi. Da. Și ia-ți niște haine noi. Și tundă-te. Arăți ca pula. Așa. Ăla cine mă, un bladon? Ia. Ia să vedem. Că nu-mi dau seama. Cred că e un bladon, nu știu. Ia asta. Nu-mi dau seama. Conector, Alex, ele, cine e că nu-mi dau seama. Dar mai contează acum. Așa. CD case, da. Da, și uite, avem și autosave. F4. Gen nu mai trebuie să ne ducem în casă să salvăm. E bine. Cartierul Bazooka. Așa mă, ia să-l vizităm pe Rider. Ia uite, uite, uite. Ia să vedem, mă. Alo. Ce faci? Bine, mă plimb
Da, hai că vin. Am pun atunci ce-ți duc un pachet, țigar, chipsuri, niște bere. Roșii, mă, da, roșii, nu mai am roșii, mă. Futu-s! Ce dracu, mă, cine l-a sunat? Ryder are vocea lui ăsta, mă, lui Codrin. Eu nu înțeleg. Drogatul. Uite, paraziții. Ce ai, mă, pulă? Da. Ce pizda, mă, te-ai, mă, ești retardat? Ai de pula mea, ce pulă, mă, ești prost. I'm always dead. Ia, să vedem. No, ia zi. Radio Există pizzeria Puia. lângă vopsitorie. Acum vorbește uite normal. E radio stins. Da. Nu mai plec. Cred că rămân. De ce? Bazooka. Toată regiunea e aici. Și până acum era aici. Da, dar m-am întors. Și mi-a dat seama ce am ratat. Nu te-a ajutat să-ți fug pula pentru nimic în lume. Ia să vedem, uite ziar. Ia să vedem. Gazeta Sport. Gazeta. You and me should go eat it sometime. Da. Ia să vedem. Ia să vedem ăsta. No, nu-i se potrivește. Nu prăjitură și mai dă. Ia. E, așa da. Johnson boy through and through. Așa. Tell Big Smoke he needs a cut. Iosia. Acum am... Știi ce? Lăsă-mă ce-a spus. Bătrânul nu se pricepe. Apropo, în cazul în care există foame, poți să mergi, nu mai avem. Șef schilotez pe face mâncare bună. Numele e așa de formă. Au ei ceva pe meniu. Dacă nu mănânci cum trebuie, vei pierde greutate, dar și sănătate. Așa. Așa, mă, hai să mergem. Ia uite, avem până și afișurile. Mamă, iată. Bazooka. Iată-l pe asta, mă, mic de jos. E ceva. Asta e ca lumea. Ate panul la băiatul. Ryder, nu te mai prosti. Zabalaca paciuca. Te rog, eu lasă arma jos și pleacă de aici. De ce pula mea mi-o freza asta? Zabaca ceambuciuca. Taci-o pula mea. Mă duc, e zău. Da, unde o iau și eu? Dar vezi că fuge papupul ăsta. Fuge, te rupe. Așa. Hai că am ajuns. Așa. Bă, pula, nu mai facem așa ceva niciodată, bine? Pocebuca. Așa, asta e la Eco. Ia să vedem, să vedem și noi ce. Uitați-l, mă, uite-l și pe Franklin. Așa. Ataci odată. Bine zis. La Wolf 4. Banan. Da, uite. Nu mai știu cum zicea asta. Metin 2. Sală. E bine, e bine. Ia să vedem ce mai avem pe aici. Așa, ăla, restaurantul ăla. Ia să vedem la afișuri ce avem.
Lidl. Da, Adidas Lidl. Vezi că e bine. Haide. Mă pun de mă. Iau o Dacie. Vechiul iPhone X. E și ce? Yeah, că e ceva. Yeah. Banii în 2-3 ani îi strângi, cumperi iPhone-ul și plângi. Cea mai avansată bucată de tehnologie din 2017 are lanterne, poți anima emoji cu Vadim. 12 megapule pe camera de față nu are butoane în sticlă din termofane. E bine, e bine. Hai să vedem 20, da. Nu. Hai să mergem să mai facem o misiune. Și nu. Oare mașina misterului, Scooby-Doo, Scooby-Doo-Bidoo. Ia-ți dăm un drift aici. Vezi că e improviat, gen texturile sunt HD, uite. Texturile sunt schimbate și e ca lumea. Uitați, această gagică. Nu-ți place golfozaurul? Hai, Grăsani, haide. Hai, Grăsani, No, fii atent aici. Bam! Nici cine s-a întors acasă. N-ai mai plecat? Ți-am zis că rămân. Nu pun eu botra ce zici tu. Hai, mă, sputește-mă cu astea. Trebuie să dăm o tură prin cartier. Salut, Codre. Mă bucur că te-ai întors în forță. Trupa Bazooka fute în cur și dă la muie. Ia spreul ăsta și să trecem la treabă. Începe cu cartierul nostru. Apoi, poate ne băgăm să jucăm niște LOL. Te-ai jucat destul, LOL, mai ești pe afară. Hai să vedem ce știi. Așa, haideți să mergem. Să dăm cu spray. Așa. No, ține de 6 până îmi fac eu grafidul ăsta. Așa. Ia zi. Te umplem de gloanțe dacă e vorba de... De ce, mă? Bărbat? Nu înțeleg. Așa. Bun. Pe aici știu că trebuie să sar. Să... Da, uite. Așa. Intră Bren apoi în sub bar, e asta. Așa. Bun, hai să mergem în cartierul interlopilor. Așa, mă. Ia să vedem. Cât de accesibil este noua Dacia Berlin. Și pe sistetul nu se poate garanție și un răspuns de fabricație. Așa. Te ocupi tu de asta aici, iar eu în altă zonă, ok? Așa. Ia să vedem aici. Să dăm aici cu graffiti. Bun. Așa. Ia. Mai avem un... Uitați-l, mă, pe Nuțu. Și ăla nu știu cine e cămaș. Nu-mi dau seama. Așa. Ia să le bag eu niște spray de ăsta. Așa. Nu, ăla la un... Gata. Hai. Sărim gardul. Așa. Așa. Și mai avem unul aici. Un grafit. Așa. Fratele Codra, hai, urcă! Așa. Bun. Da. Pe asta fac. Da, uite până și alea, gen de poliție, stațiile alea de recepție, cum vorbesc ei acolo. Ești de temă. Așa.
No, vezi? Nu a fost așa de greu, nu? Da, au fost fain. Cum stai cu banii? Stau un pic cam prost, sincer, pentru că zmenda mea toți banii, m-a lăsat doar cu mărunțiși. Poftim, ia și tu o Ați bere, făcut dar nu mai bea de copii, cum a dimineață. trecut. Ne auzim. Ia uite, acum poți forma o gașcă de 2 membri Bazooka Gang. Așa. Ia uitați-l pe ăsta. A, ăla mă, Metin 2 ales. Ăla, Amon. Da, e ca lume. Ia să vedem mă, cine mai sună. Cine ne mai sună. Scuze, bă, cine? Frate, nu mai știi câte nebunii făceam la grădiniță. Alo, frate, de dragul trecutului, frate. Așa, mă. Uite, avem un ziar, dar nu. Ia să mă duc eu în cameră. Așa, mă, și am văzut că erau aici niște ziari. Uite. Ia să vedem. Iată, mă, nu poți să te uiți pe ziare. Nu mai. Ia uite, ia uite. Zicea că... ziare, da, asta e reviste. Ia uite-l. Live-uri de Becali, mă. Da. Ia uite. Freza de prăjitură. Această freză o să vă știu în viață. Pentru că, da, exclusiv la frizeria pule în cur. Bradea estate cum ce tot orașul guvernusă. Bă, da. Ia să vedem ce zi. Ziarul bulii mele. Îmi iese la moană la mea. Bă, vezi că îmi place. Ce n-ai, mă, băgată? Așa. Vezi că e interesant, îmi place. Hai să mai facem o misiune. Trafic de făini. Ei, reprezentăm cartierul Bazooka, bă. Mai las-mă cu cartierul tău. Etena. Toți droghează și strică tot. O să le dea cu coasa baba. Nu, pula mea. Nu, ceau, bă. Fratele Codrea, cum ziceam, doar le pasă doar de droguri și bani. Dar încearcă și să facă un ban. Dar nu așa. Niște proști care se cred afaceriști. Da, dar sunt de partea noastră. Sunt doar de partea banilor. Bă, pula, du-te și arată-le cum stă treaba. Drogații așa ne strică legiunea. Arată-le cine e satana. Ne-am ocupat de cartier, acum trebuie să reunim legiunea. Ca pe vremuri. Asta așa e. Tu și Raider vă puteți ocupa de asta. Așa. No, cartierul cam... Gata, mă, știu aici. Nu, eu vreau să iau gol. Cel mai zic vomit pentru fața asta, ajută. Cheamă-l pe Raider cu G dacă se bate, așa fără motiv, poate te ascult. Mă mir că nimeni nu se bate. În afară de condiții, și eu, bineînțeles. Așa. Ziua nu mai ca pe vremuri. Nu, la mea, momentan. Da. Așa. Stai ușor, băgar nu știu ușa. No, bine. Asta e? Da, asta. De la gaze. Ești sigur că stai aici? Da, bă, pulă, ți-am zis. Bă, pulă. Am venit să-ți verific valoarea. No, bine că n-ai venit să-mi verifici pula. Serios, am unde-ți valoarea? Cartiere tot ce contează, Codrea. Dar nu o să pricep tu cum să fac banii ăștia. Știi ceva? Ieși dracul afară până nu te vă lăsa lat. Connor, hai să-l vezi pe prostul ăsta. Ei, Connor, tu ești? Iată-l și pe ăsta. Scuze că te-am omorât când am jucat Detroit, frate. Lasă-l, acum la bloc rămas să-mi facă cura prin casă ce să-mi gătească. Nu-i așa, Connor? Nu mai bine mâncăm ceva? Mânca mai tu pula. O să fiu exclus din trib. Acum mergi și curăță-mi WC-ul. Hai de pula mea. Connor, ce dracu? Asta se întâmplă când nu faci alegerile corecte, Codrea. Ne mai vedem. Să nu te mai păpaci, buranciule. Da, să te fută Dumnezeu. Uite și lui ăsta. Tradus vocea. Dublată. Dacă fâinea i-a pătăsului Connor l-a transformat într-un android sclav, atunci legionarul de rând n-are nicio șansă. Da, pula mea, nu mai vorbesc prin orașul ăsta. M-am săturat. No, cine vorbea? Hai să găsim niște dealeri. Da. Vrei să mergem la dealer să-i batem, să-i bubuim. Hai, mă!
Prăjitule. Ia-o. Putem să ieșim pe aici. Uite, cineva îi vinde copilul la albastru și urât. A, e din jocul ăla. Așa mă, copilul albastru și urât. E jocul lui Codre, lui Codrin. Și am și trebuie să-i bubuie. Așa. Mă. Stai bă. Stai bă, iubă. Bă. Așa. Ia să îl termin. Îl știu pe asta. Obișnuia să stai cu încerclopă prin apropiere. Știu exact unde. Încerc să metri mai încolo. Așa. Ia-l putea dacă vrei. Mă. Și acum trebuie să mergem la ăia. În casă să-i bate. Hai bă, prăjitule. No, suntem într-o misiune serioasă atunci. Așa. Tot cartiere singur de luat să piste. Stai aici. Poți să-mi ții mirosul făinii de la poștă. No, hai să le facem o vizită. Ia. Casa făinii. Da, ăștia sunt dealeri. Bine v-am găsit. Iată-l bănuțul. Bat pula în bazooka. Muie bazooka. Așa, uite. Nu ați voi singuri cu calare împățiți. Uite cum s-au. Dă-te, aulă, stai că și ăsta trebuie să-l... Așa, bă. Dă-te. Gata. Cocioaba lui Eco. Acum interlopii știu că trupa Bazooka s-a întors. Da. Hai bă. Bă. Bine, la mea că vreau să bine cu noi. Să vezi mai fac un lucru asta să se aștept. Nu, de ce nu mă miră? Poate miliția. Eu cum să încățam inspirație. Așa. Ia. Hai că am ajuns. Gata. Acum că am văzut de ce suntem în stare, cu siguranță vor fi mai pregătiți de acum. No, ce mai probabil, dar Bazooka începe să se ridice încet, încet. Facea buca. Bă, și cam ăsta a fost videoclipul. Ne auzim data viitoare. Pa!